Părinte, diferitele mișcări, protestele ce se fac de către creștini, au vreun oarecare rezultat? Prezența creștinilor este o mărturisire de credință. Cineva poate ajuta mai mult cu rugăciunea, dar tăcerea lui o vor exploata ceilalți și vor spune: cutare și cutare n-au protestat. Prin urmare, sunt de partea noastră, sunt de acord cu noi. Dacă nu încep unii să lovească răul, adică să mustre pe cei care smintesc pe credincioși, se va face mai mult rău. Astfel se vor întări puțin cei credincioși, dar nu vor fi împiedicați puțin și cei ce luptă biserica. Biserica nu este corabia lor cu care să facă plimbări, ci este corabia lui Hristos. Aceștia sunt de blamat. Singurul lucru care interesează este să aibă salariu mare, mașini de lux, să alerge la distracții. Și după aceea fac legi să se căsătorească cu căsătorie civilă, legiferează avorturile. Ce va face Dumnezeu este alt subiect. Iar cu filmele hulitoare pe care le prezintă vor să-și bată joc de Hristos. O fac ca să spună: acesta a fost Hristos, acum însă va veni Mesia. După care îl prezintă pe Mesia al lor. Într-acolo merg. Părinte, oamenii chiar cred și se vatămă. Cel stricat se vatămă. Le cred deoarece vor să justifice cele nejustificabile și să-și odihnească gândul. Prin toate aceste blasfemii vor să justifice neregulile morale. Au întrecut limitele. S-au făcut reclamații că filmul Ultima Ispită lovește în religie. Dar procurorii au spus: nu-i nimic. Astfel de blasfemii nu s-au auzit niciodată. Pentru noi, protestul împotriva acelui film hulitor a fost mărturisire de credință. Desigur că prin toate aceste blasfemii se face și un bine, că se separă grâul de neghină, adică se cerne lumea. Părinte, există unele subiecte față de care trebuie să se apere cineva, fie ca persoană, fie ca grup, și unele față de care nu trebuie. De pildă, atunci când v-au spus că sunteți eretic, sfinția voastră ați răspuns, în timp ce la alte acuzații ați tăcut. Aceasta au spus Sfinții Părinți, nu o spun eu. Orice altă clevetire mă ajută în viața duhovnicească, în timp ce a fi numit eretic mă desparte de Hristos. Părinte, în ce fel pot fi ajutați oamenii de vreme ce se întâmplă atâtea în lume? Cel ce vrea să se ajute pe sine se ajută și cu lucruri de nimic. De pildă, se mișcă o candelă sau se mișcă el însuși în întregime la un cutremur și își revine. Cei ce nu cred se fac mai răi atunci când aud că va fi război sau vreo catastrofă. Hai să ne distrăm, îți spun, pentru că ne vom pierde viața, și astfel cad cu desăvârșire. Altădată și indiferenții își reveneau și se schimbau atunci când auzeau, de pildă, că va fi război. Acum sunt foarte puțini unii ca aceștia. Mai de mult neamul nostru trăia duhovnicește, de aceea și Dumnezeu îi binecuvânta. Și sfinții ne ajutau în chip minunat. Și biruiam pe vrăjmașii noștri, care întotdeauna au fost mai mulți ca noi. Astăzi spunem că suntem ortodoxi, dar din păcate adesea avem numai numele de ortodox, nu și viața ortodoxă. Am întrebat pe un duhovnic cu lucrare socială, cu o grămadă de fii duhovnicești: ce știi despre acel film hulitor? Nu știu nimic, mi-a răspuns. Nu știa nimic și se afla într-un oraș mare. Unii ca aceștia adorm lumea. O las așa, ca nu cumva să se întristeze, ci să se distreze. Nu cumva să spui că va fi război sau că se va face a doua venire, pentru care și trebuie să ne pregătim, ca să nu se mâhnească oamenii. Ca unele bătrâne care spun: nu vorbi despre moarte, ci să vorbești numai de bucurii și de botezuri. Ca și cum nu le-ar aștepta moartea. Astfel simt o bucurie falsă, în timp ce, dacă s-ar gândi că bătrânelul cutare, care locuia mai jos, a murit ieri, că altul este în cele mai de pe urmă ale lui,
și va muri, că poimine va fi parastasul cutăruia, care a fost cu mult mai tânăr decât ele. Ar cugeta la moarte și ar spune: trebuie să mă spovedesc, să mă pregătesc duhovnicește, pentru că poate și pe mine peste puțin mă va chema Hristos la viața cealaltă. Altfel, vine moartea și le ia nepregătite. Alții iarăși din bunătate spun ereticilor să nu le spuneți că sunt în rătăcire, ca să le arătăm dragoste. Și așa pe toate le nivelează. Dacă aceștia ar fi trăit în primii ani ai creștinismului, n-am fi avut niciun sfânt. Atunci spuneau creștinilor: aruncă numai tămâie în foc și nu te lepăda de Hristos. Dar nu au primit. Fă-te numai că arunci. Nici așa n-au primit. Nu vorbi despre Hristos și du-te liber în altă parte, și nici pe aceasta nu o primeau. Astăzi însă vezi o lume fără vlagă. Părinte, atunci când Sfântul Apostol Pavel spune roada Duhului este dragostea, bucuria, înțelege că bucuria este dovada unei vieți corecte? Da, pentru că există bucurie lumească și bucurie dumnezeiască. Atunci când ceva nu este duhovnicesc, curat, nu poate exista în inimă adevărata bucurie și pace. Bucuria ce o simte un om duhovnicesc nu este bucuria lumească pe care mulți o caută astăzi. Să nu încurcăm lucrurile. Sfinții aveau oare o astfel de bucurie pe care o cerem noi? Maica Domnului a avut o astfel de bucurie? Hristos a râs? Care sfânt a trecut fără durere prin această viață? Care sfânt a avut o astfel de bucurie pe care o urmăresc mulți creștini din vremea noastră, care nu vor să audă nimic neplăcut ca să nu se întristeze și să nu-și piardă pacea lor? Dacă doresc să nu mă întristez ca să petrec bucuros și să nu-mi strig liniștea ca să fiu blând, atunci sunt indiferent. Altceva este blândețea duhovnicească și altceva este blândețea din nepăsare. Unii spun trebuie să fiu bucuros pentru că sunt creștin, să fiu liniștit pentru că sunt creștin. Aceștia nu sunt creștini, ați înțeles? Aceasta este nepăsare, este bucurie lumească. Cel ce are aceste particularități lumești nu este om duhovnicesc. Omul duhovnicesc este în întregime durere. Îl doare pentru situații, pentru oameni, dar este răsplătit cu mângâiere dumnezeiască pentru durerea aceasta. Simte durere, dar în lăuntrul lui simte mângâiere dumnezeiască, pentru că Dumnezeu aruncă cu binecuvântări din rai în suflet și se veselește omul de dragostea dumnezeiască. Aceasta este bucuria duhovnicească, bucurie care nu se poate explica și care inundă inima.